Salut, Maxi la un nou video. Ei bine, în acest video sunt alături de Robert. Robert, salută și tu lumea. Salut, salut. Și în acest video ne vom juca Clash Royale pe provocări. Adică vom juca 1 vs 1. Iar care câștigă îi va pune celuilaltul o promovare. De exemplu, dacă eu câștig, pot să-i pun Robert provocarea. Robert joacă decât cu speluri în arenă și e obligat să joace decât cu speluri. Hai, îți dau draft, okay. Da? Ce-i să-și, Robert? De ce să dai draft? Nu, ce-i să-și înainte de asta? Nu sunt nimic. Hai că-ți dau draft, că nu vreau cu pachetele noastre. Ok. Mamă, ce alegere. Dar oricum o să aleg asta. Cred că aleg asta. Nu știu ce să aleg. Asta. Ăsta. Hai că nu mai ai timp. Bă, dar nu știu ce să aleg. Doamne, ăsta. Și cam atât. Îți spun de acum, eu am Inferno Tower. Îți spun de acum, numai speluri. Eu am Inferno Tower. Puteam să fac ceva șmecher cu minerul ăla. Să mi-l tragi pe King Tower. Nu, altceva mai șmecher. Și dacă vă place, nu ezitați să rupeți acel buton de like și de subscribe. Mai avem nevoie de 5. Ce? Dați un like. Mai avem nevoie de 5 subscriber ca să fac și eu 400. Deci haideți, vă rog, să zăpăciți acel buton de like, să-l ajutăm și pe Robert să facă 40 subs, pentru care 39. Vreau să fac 50. Ce? Am deja 40 subs, vreau să fac 50. Când ai făcut, mă, tu 40, că ai 39? O să abon acum ăla pula de la tine. Îți plac cu prințesa aia? Mamă. Mamă. Știi ăla cu ambelito? Mamă. Bă, nu, că turnul meu e adio. Hai că e și bine. Cât de cât? Mere. Ăsta e acum, că trebuie să mă apăr. Dar nu-i corect, mie îmi dă cel mai prost deck. Oricum, eu am o întrebare pentru... Eu te voi pune să faci ceva în arenă. Este... Fuck! Thumbs up. Thumbs up. Wow! Aha. Mersi. Thanks. Nu! Mersi, fiindcă ești tu. Nebunule. Nu! Aha. Facem revanșa, da? Nu. Ba nu, că jucarul la trap și mie îmi dă cel mai prost deck. Nu mă interesează, poate și mie îmi dă cel mai prost deck bun. Nu! Așa. Vreau eu să fac ceva. Te provoc să joci în arenă numai cu speluri. Ok. Deci numai cu speluri, da? Numai cu speluri. Bine. Ce speluri am. Dacă se aude Robert, dacă se aude Robert prea tare, îmi pare rău, promit că vom remedia pe videourile următoare.
Am venit o idee cu speluri. Ce idee? Una șmecheră. Păi zi! Graveyard freeze. Graveyard nu e spell. Ba e spell, uite-te mai bine. Ce e graveyard, ia? Nu e spell? Păi nu știu că nu l-am. Ba, Uite-te. da, e spell. Vezi? Hai, m-am Am făcut idee. odată pachetul ăla. O stai așa. Dar nu știu ce să mai pun în el. Oare să pun, oare să nu pun. Hai că avem deja 6 minute. Nu, stai. Dar vrea să fie și scurt, bă. Hai, Înțeleg că nu te man. duce pisică. Dă-i odată. Da, aștept. Că vreau să mă gândesc la deck. Ah, ok, gata. În 3, 2. 2, battle. Hai să-l vedem ce face. Level 9 n-are 19. Haide. Mer. Fii antenă, deci fii antenă aici. Te uiți, fii antenă, da? Da. Stai așa ca să-mi calculezi mișcarea. Ah, ok. Aha! Îți iei bătaie meciul ăsta. Nu, să știi că nu știam. Nu știu, efectiv nu știu ce să pun la ăla. Na. Dâng. Ghiși de cât am lightning-ul ăla. De 1. Da. Hai, rip. Thanks. Da. Hai să fac manevră. Vreau manevră. Aha. Dar vezi că acum tu nu mai ai voie să-mi pui mie aceeași întrebare. Trebuie să-mi pui alta. Știu, hai să ne mai jucăm una. Dacă nu mai jucăm vreo 2 sau 3. Hai. Hai. Da, tot draft. Ok. Alegem asta. Mamă. Bă, deci tu cu mine nu mai bătut data trecută, da? Îți dau counter la ce cărți am. Da, ghici. Deci, dintre ce trebuie să aleg eu? Ah. Dintre miner și balon. Ăsta. Hai, repede. Ăsta. Și 3, 2, 1, ăștia. Gata. Alesă-și balonul. Da. Bă, ce lag mi se mișcă. Ai Ce lag mi se telefonul. mișcă. Ai telefonul prea prost. Nu l-am mai așa de prost. Dar se mișcă la. Dar ce ți-am făcut să-mi faci asta? Da, totuși o să-ți dau un thanks. Bă, vere, mă sună toți. Închide-le. Bă, vere, să mor eu. Uite și tu ce prost mi se mișcă. Rip. Uite și tu. Bă, dar să nu... Bă, dar nu se pune meciul. Ba da, să pune. A avut să-i lag. Dar ce lag a avut să-i în momentul ăla? Nu se pune meciul, nu mă Nu mă interesează. Nu se pune meciul. Uite ce-mi fac scheleții ăia ai tăi. Ok. Bă, deci tu cât îți dură scheleții să mor eu. Ups. Hai, Ok. am și tu turnul ca să zici că sunt corect. Da, nu mai joacă. Că am cu ce să-ți iau turnul. Tu joacă cât vrei, că eu am cu ce să-ți iau turnul. De-astea faci. Chiar am cu ce să-ți iau turnul. Adică... Ia Aici uite am ce zero. fac beții mei acolo.
Acolo un zep că trebuia. Așa. Aici punem un fireball. Aici punem așa. Acolo numai să pun așa. Aici punem un baby dragon. Dar iar mi-a și turnul ăla. Ce provocare îmi dai? Habar nu am. Ia zi, să te mai gândești. A, știu ce provocare îți dau. Ce? Hai că am dat 2 și 3. E bine. Te provoc să joci cu cele mai proaste comune la battle. Cele mai proaste comune? Da, cum ar fi scheletonii, ai spirit, bomber. Carcașe. Baire. Ok. Deci scheleții de 1. Beții. Minioni, banul, goblinii. Mă mai auzi? Ia zi. Minionii nu, că minionii sunt buni. Nu minionii, beții. Da, bagarcașele, De băgai, Fire spiritele. Goblin Gang, că l-am de 5. fire spiritele după aia. Nu ai cum. Că nu mai ai ce să mai bag. Banul Canon. Și spear goblins și dai la battle. Hai. Mamă, ce bătaie mi-au. Nu vrea să-mi intre la battle. Ce? Așa. Gata, nu vreau să-mi intre la battle. Eu am presimțirea că ți-ai bătaie în meciul ăsta. Nu am presimțirea că mă bat cu chinezoi! Mamă, Ce? chinezoi vieții! Văzut ce merge go... Aha. Bă, mai știi, poate nu mi-a bătaie. Ce? Poate nu mi-a bătaie. N-ai cum să nu-ți iei. Mai știi? Mergi și Spirit Goblin. Fii antenă, o să vezi ce fac. Că nu mai are zepul în mână. Ți-a dat Na. counter. Na. Dacă am cărțile mici. Beți ăștia cei mai așa de 10. Și acum o să aibă zep și când o să-mi spamez eu iar călțul să pună zep. Te bate. Ai, bă, pe ce pui zep? Ok, și consumă zepul. Apără-te de battle rem. Știi că barbarii tot îți vor da damage. Ce damage? Bă, frate. Bomber. Bă, da ce are? E bun și bomberul. Te băt? 99. Degeaba că te bate. Bă, dar care erau șansele fix cum să pune ăla? Și acum are zep? Nu are zep deocamdată. Și acum o să aibă zep. Da, ce-am zis. Cum ar fi să câștig, să fac draw cu 99? De câte minute filmăm? De 14. Hai că mai jucăm încă unul în afară de asta. Ba, mai jucăm vreo 2. Poate mă bagi și tu la vreun meci să mă provoci și Să pe știi. mine. Nu da, n-ai voie să dai, n-ai dreptul. Te rancaș arena 10. Mere. Băi, eu încă un moment zi, adică să nu-mi dea și 2, știi? Și ce zic? Și dacă vă place să nu ezitați să apăsați butonul de like și de subscribe și la mine și la Robi. Hai că e bine. Suntem pe bine.
Eu arena 10. Că așa ne place nouă minus 30 de trofee. Da, mie mi-arată merge, că ești arena arena Agata. 10. Dar să fiu sincer, mie îmi place mai mult arena 10 decât arena 11. De ce? Nu știu, e mai șmecherul. Mie îmi place mai mult. Hai că zădui în clan. Hai. Mă. Văd deci ce alegeri idiote am. Și eu. A, gata, nu mai stau. Nu mai stau la discuții. Doamne. Cred că Deci aleg dintre ce ăsta. să aleg? Ăsta... Hai, mai întâi alege tu, că spun după aia din ce să aleg. O, să vezi ce bătaie îți trag. Fii atent, din ce mă pune pe mine să aleg? Stai puțin, nu începe, te rog frumos. Am golem și balon. Dar de ce începi? Și că nu trebuia să începi, eu știu să nu începi. Scuze. De ce scuze? Eu știu să nu începi. Bă, mă, că nu te omoară golemul ăla. Și acum tu... Nu, de-am dă-mi 1000 HP de jos pe tur. Și acum eu nu mai am ce să pun. Da, nu mai ai ce să pui. Pune ceva în poison-ul ăla. Oricum îți aveam canter la golem, dar nu venise. Serios? Nu, serios, really. Ce ai, mă, te supărași? Nu mă spălai vere, dar mufticai puțin. Nu vezi că avem același damage? 6-6. Meciul ăsta mă bați. Pentru că golem, ia zi. Ce provocare ai pentru mine? Nu mai gândesc. Stai că fac cycle de rachetă. Are racheta nebună. Vrei să arăt ceva până faci tu cycle de rachetă? Da. Ok. Dar să știi că nici nu mă grăbesc. Nici. Nici tu. Pam, pam. Mersi. Măcar dă una. Măcar mai am puțin să lau și pe ăla cu 2 poison. Hai, da, Wizzy, fă-ți treaba de Wizard. Aha, adios și prințesică. Măcar un Adios tower. și balon. Degeaba că eu ți-au turnul celălalt. Pam, pam. Ce provocare îmi dai? Nu știu, mă mai gândesc. Și îți dau și o milință la 3. Hai, ce provocare îmi dai? Doar răspuns să pui cărțile în deck. Știi? Ia zi, ce cărți? Dar așteaptă puțin să nu se încarce. Pune așa. Zi. Golem, Da? Trimaschi. Du-te încolo! E, asta e provocarea. Bine, eu am 3 muschetire la level 6. Hai, Deci golem, Trimaschi. Casa de barbari. o am la 1. Eu am la 3. Poți să-și? Da, că o făcui la level 5. Pune P.E.K.K.A. O am. Pune Lightning. Da, Pune Royal GG. l-am la 1. Eu l-am la 6. Hai, zi. Pune rachetă. Da,
Și ce să mai pui tu, ce să mai pui tu? Ca să zici că nu sunt rău cu tine, pune și tu un Ai Spirit. Nu, eu îmi pun Nike tu. Dacă eu zic Ai Spirit, Bine, mă. Am de 6-3 de cu. hai, intră la beta. De nu-mi dă ăsta bătaie. Mamă, te răbesc cu level 8. E un trimaschi din spate. Bă, de abi mi se face elixirul. Știu, ai 6 acum. Mamă, ce rectu ți-a dat? Cât are rectu ți-a dat? Cât are rectu să mă... Bă, deci cât are rectu ți-a dat la golemul ăla? Asta pe semne, face așa pe semne care... Și cred că are ăsta... Ori golem, ori trimaschi. Sau ori mega, care are 2 bandite deja pe arena. Ia zi, nu-i bai că tu ai peca. Bă, mai auzi? Da, zic că-s concentrat pe meci, că am șanse să-l câștig. Nu spui și mie ce-ți fă cu... Ăla zi... Ce-ți fă cu Dark Prince-ul ăla pe turn? Da, văzui. Poți să-l bat dacă mă apăr bine, că-l scot din lightning și rachetă. Și după aia mai jucăm încă unul în afară de asta, ok? Ce? După aia mai jucăm încă unul în afară de asta. Mai vrei unul? Păi da. Încă unul și atâta, după aia închidem și noi episodul. Bă, mă vezi Trimaschiu și Dark Prince-ul ăla. Păi deja avem 22 de minute. Merge. Dar mie nu mai filmează. Pe cuvântul tău. Să mor de nu mai filmează. Lasă așa că filmez eu. Ok. A, ba da, am filmat, mă. Ce prost ești. Eu stempel rău. Păi știi de ce? Că nu vă să mă când îmi filma, știi? Ok, fraților, scuzați-mă, dar am crezut că nu mai filmam. Acum asta e. Vezi, bandituța și Trimaschiu și Maschiu. Măcar un tower. Îți dă cuvință, ești neun. Ești, uite și ce umilință. Te bătu un level 8. Hai să mai facem încă unul. Și cred că închidem și un episod, da? Da. Ok, hai că-ți dau eu de data asta. Draft. Mai intri. Deci fii atent ce alegere am. Să vezi ce cărți am eu. La fii atent ce alegere am. Oh, ce cantor am pentru tine! Dar de unde știi? Ce de... Am de mai cu speluri. Deci... Eu cred că am cel mai bun deck. Mie de ce îmi pică tot timpul cel mai... Îmi doare că... Mă doare capul. Antiteza. Să vezi ce rachetă îți dau acolo. Am prins bowlerul, dar oricum nu am prins sucaciu. Am prins sucaciu. Ți ești rău, mai nimic zef. Mai am 4% baterie. Mamă, trebuie să închem repede videoclipul. Păi tu vorbești cu mine de pe mes? Eu? Da.
Adică? Cum adică? Și cum facem să... Cum facem? Bagă-ți-l repede la încărcat. Așteaptă puțin. Mă mai auzi? Tu? Da, te aud. Vezi că eu pusei golemul. Dar bagă-ți telefonul la încărcat. Da, asta fac. Mă crezi că nici nu mă uitai la poison-ul ăla? Gata. Acum suntem pe bine. Mai ales tu. Hai, gata, că mă supărai deja prea mult. Am counter. Dar nu contează. Contează doar cine câștigă. Nu contează dacă tu cantă. Te-ai prins? Nu, Contează nu. doar cine câștigă. Bă, mai ții minte când am fost ieri la plimbare că am găsit numai sticle de suc peste tot? Nu de suc de apă. Se hidratează lumea. Să știi. Cum se hidratează lumea în 2 ca 18? Și când lasă apă. Bai că zădui și eu ca lumea de mici pe acolo. Dar tu ai racheta aia și mă enervează. Da, thanks, mă. Bă, dar ce bine pusă și prințesa aia. Crezui că fac și eu ceva acolo. Aha. Gigi, te provoc să joci cu cele mai... Vreau să joci tu cu cele mai mari cărți, adică să spui P.E.K.K.A, Royal Giant. Ok. Deci până în 5 elixiri, da? Nu! Bă, da, până în 5, până în 6 elixiri, prietena. De la 6 în jos am voie. Nu, Că și fii o să zice atent, 6 pui ce elixiri în zic eu. Pune golemul, Așa. trimuschetir, Bă, măcar viața mai de Doamne ajută să joc ele. P.E.K.K.A, pusăși, Da. Barbarian Hat, L-am de 3. Lightning, L-am de 1. Royal Giant. L-am de 4. Hai, joacă. De 6, adică. Rachetă, Unde ești rachetuță? Rachetuța, unde e rachetuța? Așa. și Am de Giant șase. Skeleton. Ce ai în schimb? Dintre toate cărțile așa o să mă vezi jucând numai cu rachetă, trimaschi și golem. Hai. Joacă. Da, da. Sau cu P.E.K.K.A. Mamă, e și level 9. Deci dacă o să aibă Fireball de 7, eu nu mai am ce mai juca. Pentru că o să-mi distrugă toate trimaschiurile. Merită să dau rachetă pe uizuala. Nu, dai cu trimaschi în spate. Așteaptă puțin. Bă, ce lag a avut să când pusei trimaschi, nu pot să cred. Dacă ai telefon de săraci. Tot eu am telefon de săraci. Te bate să te cași Memorie pe nu am. tine. Ce? Dacă ne jucăram aici, nici memorie nu mai am. Nici memorie multă nu mai am. Te bate ăsta? Da, cred că mă bate. Bă, să pun golem sau nu pun golem. Hai, pune-l. Surprise, motherfucker. Că poate nu mai are ce să facă. Și nu mi-are mă ce să fac, chete și tu cum îmi distrus sala. Da. Bă, dar măcar fii antenă, deci fii antenă. Mai vrei ceva? Ceva gen acolo, Giant Skeleton și peste.
Fii atent că nu-i... Dă-te bătu că e Fii atent pierdut. că nu-i destul să-i uizi-o. Nu l-ai nimic. Dă-te bătu că n-ai ce să-i faci. Că să fie vorba aia. N-ai. Mere. Uite și tu că nici nu-i distrusător. Fii atent să vezi ce fac. De nu mă apără până în ultima secundă. Știi care barrel? Puntem vaschi acolo. Fii atent, deci fii atent, fii atent, deci fii atent. Bun. Așa. Bun. Cam atât cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like și de subscribe și noi desigur ne vom vedea data viitoare.